Jucăm un joc nou pe canalul meu, dar nu e nou pe telefonul meu. Așa. Îți faci o mașinuță și te bați cu alte mașini. Asta e tot jocul. Hai că să-mi și eu explic ce, nu glumă. Da, dar nu prea e mare chestie jocul. Da, să câștigă ușor. Pac! Da, și în plus e chiar șmecher. Sunt cu prietenul meu, Alex. Pac! Mai ceva cum îmi place mie. Să mă duc încolo la zi, după aceea sar pe el. Up, așa. Da. Păi băi, eu și sar. Păi da, mașina asta nu prea sar. Wow! Văzuți? Acum cum ne atacăm, că el e invers și o stinger. Se că l-arunc. Pac! Ce-a făcut John? Op! Ia, el e pista mine. Uite, tractor și remorcă. Bum! Uite-te și tu. Bum! Bă, câștigați! Da, eu câștigai. Mamă! De ce nevăliești? Tu? Zi-mă. Ce o țără? Nu știu. Mă uit după aia. Boss. Tu știi ce înseamnă boss? Boss. Știi ce înseamnă? Da. Ce? Mamă, nu pot să-l Ce atac. înseamnă, mă? Boss! Boss ce înseamnă română? Că boss e ceva în engleză. Da, cred. Ce înseamnă? Super. Nu. Da? Înseamnă șef. Da. Văd și eu ce șef e ăsta. Cu buzdugan în cap, am înțeles. 200? Da. Eu spun la... Da, 400 și... Hai, eu nu pot mă joc jocul ăsta, mă joc Free Fire cel mai nou. Da, eu ce mai... Bă, uite știu cu ce să pune ăsta, mă. Mă, copile. Bă! Bă, bolovanul mic împinge bolovanul mare, nu știi proverbul? Și atunci, apoi am remorcă, te remorchez. Opa! Pa, Penelopa, remorchez între ele, zupa, hop. Zuplea, ce mai neglișa aia? Pac, cap. Hai, chiar nu știu ce ai prezent. Haide. Dă-i next. Mă, frate, cred că... Gata, frate, mi-ai arătat, haide. Păi, gata. Oprește filmarea. Pac! Auziți? Pac! Mă, aici o prind filmarea, pentru că nu sunt lungă, doar să-i arăt cum se face o filmare. Așa că... Pa! Pa, pa! Pa!